I-am dat eu. Bă, dacă cumva ei așa, așa. Dă-te mai departe, da, ne filmează așa la rol. Păi dar e din gard, nu, prin gard. Ăsta e bun! Așa e? Nu! Nu uite ce mă cu roțile de ale, am cauțutul. Hai, ți văd, eu ți produce. Dar numai cu frâna și tu. Te conduia privat.